Vă salut cu mare drag și mă bucur să ne reîntâlnim. Eu sunt Abi, iar azi vă invit la mine în bucătărie într-o nouă poveste culinară. Destul de des încerc tot felul de rețete de biscuiți și fursecuri pentru că îmi place să am mai mereu un vas cu câte ceva pentru copii. Rețeta aceasta de biscuiți cu unt și merișoare este așa ușor de făcut, iar ceea ce îmi place foarte mult este că îi putem păstra într-un vas acoperit pentru mai multă vreme. De asemenea, pot fi un cadou frumos pentru cineva drag în această perioadă. Gata cu vorba? Haideți să pornim la treabă să vedeți ce minunăție poate să iasă din aceste câteva ingrediente. Pentru această rețetă am folosit 115 g unt cu 82% grăsime la temperatura camerei, 45 g zahăr pudră, 100 g făină, 23 g amidon de porumb, un praf de sare, o linguriță esență de vanilie și 25 g merișoare uscate. Din această cantitate ies 25 de biscuiți. În vasul unui mixer punem merișoarele uscate și le mixăm până se mărunțesc destul de mult. La mine o să dureze ceva timp pentru că este cantitate puțină. Când este cantitate mai mare, se mixează mai ușor. Ok. Trebuie să fie destul de mărunte ca să poată să treacă pe aici. Le punem înapoi în bol și le lăsăm deoparte. Ok. În alt bol avem untul moale la temperatura camerei, pe care îl mixăm 1-2 minute cât să devină cremos. Adăugăm zahărul pudră și continuăm mixarea până obținem o cremă pufoasă. Mai oprim mixerul din când în când ca să curățăm pereții bolului. Am obținut o cremă pufoasă în care nu se mai simte zahărul pudră. Este perfectă. Curățăm iarăși pereții vasului. Adăugăm extractul de vanilie și mixăm puțin cât să-l combinăm pe acesta. Peste făină adăugăm amidonul și praful de sare. Amestecăm. Adăugăm amestecul de făină în 2-3 etape. Și mixăm ușor la viteză mică. La final, încorporăm merișoarele. Hai să mai curățăm aici pereții vasului. Și asta e toată greutatea. Minunat, nu? Așa zic și eu. Am pregătit tava cuptorului, care are dimensiunea de 41 pe 32 de centimetri, în care punem hârtie de cop. O așezăm așa frumos. Iar separat, într-un săculeț de unică folosință folosesc eu, punem duiul acesta în formă de stea. Așezăm într-o căniță și punem toată compoziția. Arată splendid compoziția asta. Îmi place tare mult. Am eu așa un feeling că e posibil să mi se rupă, că nu sunt foarte rezistente pungile acestea, așa că mai pun într-o pungă. Compoziția este destul de densă și este puțin mai greu de lucrat cu ea. Ca să nu ni se rupă, pentru siguranță punem în 2 pungi. Și cu grijă formăm biscuiții. Avem grijă să lăsăm și spațiu între ei, pentru că la copt se vor mai lăsa puțin. Deja arată minunat. Vai, ce frumos arată! Îți vine să-i mănânci acum?
Adică tu vrei așa? Aha. Gata, așa. Îi facem și așa. În momentul acesta punem tava la frigider pentru 30 de minute. Le-am scos din frigider, sunt foarte tari și este foarte important să le păstrăm la frigider ca la final să-și păstreze forma aceasta frumoasă, aceste falduri așa faine. Coacem la cuptorul preîncălzit la 160 de grade Celsius la programul cu ventilație pentru aproximativ 12-15 minute. Gata, s-a încins cuptorul și coacem pe treapta din mijloc. Adică asta de aici. Arată minunat! Ce-mi plac! S-au rumenit puțin pe margine, îi lăsăm puțin la răcit în tavă, după care îi transferăm pe grătar și lăsăm la răcit complet. Acum sunt foarte moi, trebuie să-i las în pace, că n-am ce să le fac. Sunt încă foarte, foarte fragezi, de aceea cu grijă îi scoatem pe grătar și îi lăsăm la răcit complet. Din cantitățile acestea, mie mi ies aproximativ 25 de bucăți. Nu-s frumoși? Arată superb! Mi-e milă să-i gust. Da, trebuie. Dragii mei, este partea mea preferată, în care trebuie să vă spun ce minunăție a ieșit aici. Vai, cât de bun sunt! Pur și simplu se topesc în gură. Așa sunt de buni. Sunt atât de fragezi și plini de aromă. Aroma de vanilie cu merișoarele în combinație este sublimă. Trebuie să-l mănânc pe tot, că e prea bun. Partea frumoasă la acești biscuiți este că se păstrează și până la o săptămână închiși într-un borcan hermetic la temperatura camerei. Și partea și mai frumoasă este că îi puteți și congela. În momentul în care ar trebui să îi puneți la frigider, nu îi mai puneți la frigider, îi puneți la congelator. După ce îngheață, îi putem așeza frumos în cutiuțe. Iar apoi, când dorim, sunt gata de copt. Doar trebuie să-i dezghețăm la frigider. Sper că v-a plăcut și v-a trezit interesul la această rețetă și o veți încerca. Dacă v-a plăcut rețeta noastră de astăzi și ne-ați urmărit până la sfârșit, dați un like, iar noi vă mulțumim. Verificați să aveți clopoțelul pentru notificare activat, apoi distribuiți acest video prietenilor voștri care iubesc biscuiții cu unt. Până data viitoare, nu uitați, biscuiții cu unt și merișoare au alt gust atunci când îi pregătești cu plăcere. La revedere!